Acel pachet de cereale din dulapul tău de bucătărie, cel pe care îl mănânci în fiecare dimineață, convins că faci ceva bun pentru sănătatea ta, testele de laborator au găsit în el niveluri de zaharuri adăugate, pesticide și aditivi chimici pe care producătorii nu vor să le vezi niciodată pe etichete. De fiecare dată când torni în bol acel mic dejun sănătos, poți fi, fără să știi, unul dintre milioanele de români care consumă produse care mai mult dăunează decât ajută. Astăzi îți dezvăluim cele 8 mărci de cereale pe care ar trebui să le eviți cu orice preț și 2 care chiar merită banii tăi. 1. Nestle Fitness. Nestle Fitness se vinde ca cereala ideală pentru femei active, cu imagini de sportive zâmbitoare pe cutie și promisiuni de siluetă și energie. Sună bine, nu-i așa? Dar adevărul din spatele ambalajului roz e departe de imaginea sănătoasă pe care o promovează. Un studiu realizat de organizația franceză UFC Chechoisir, valabil și pentru produsele distribuite pe piața românească, a arătat că Nestle Fitness conține până la 17 grame de zahăr la 100 de grame de produs, mai mult decât anumite sortimente de biscuiți cu cremă. Autoritatea Europeană pentru Siguranța Alimentară, EFSA, recomandă limitarea severă a zaharurilor adăugate în dietele zilnice, iar un bol de fitness poate reprezenta deja o treime din aportul zilnic recomandat pentru un adult. Mai mult, în 2023, Nestlé a fost pusă sub lupa Comisiei Europene pentru campanii de marketing înșelătoare, care prezentau produse cu conținut ridicat de zahăr drept opțiuni sănătoase. O consumatoare din Cluj a comentat pe un forum de nutriție: "Am mâncat fitness ani de zile, crezând că slăbesc. Când am vorbit cu un nutriționist, mi-a spus că tocmai asta mă îngrășa." Ironia e că produsul care promite fitness poate contribui exact la opusul. Și dacă crezi că Nestlé Fitness e un caz izolat, pregătește-te, pentru că urmează ceva și mai supărător. 2. Kellogg's Corn Flakes. Kellogg's este probabil cel mai cunoscut nume din lumea cerealelor, prezent pe rafturile Kaufland și Carrefour din toată România, dar notorietatea nu înseamnă calitate. Cornflakes de la Kellogg's sunt fabricate printr-un proces industrial extrem de agresiv numit extrudare la temperaturi înalte, care distruge practic toți nutrienții naturali din porumb. Ce rămâne? O foaie de amidon aproape lipsită de valoare nutritivă reală, căreia îi se adaugă apoi vitamine sintetice pentru a părea îmbogățită. Testele efectuate de Stiftung Warentest, organizația germană de protecție a consumatorilor, ale cărei rapoarte sunt frecvent utilizate ca referință și în România, au clasificat cerealele Kellogg's în categoria produselor cu indice glicemic extrem de ridicat, comparabil cu consumul de zahăr pur. Indicele glicemic al cornflakes depășește 80, ceea ce înseamnă că provoacă un vârf brusc de glucoză în sânge, urmat de o prăbușire rapidă a energiei, exact opusul a ce ai vrea de la un mic dejun. Un studiu publicat în British Journal of Nutrition a confirmat că cerealele cu indice glicemic ridicat, consumate regulat la micul dejun, sunt asociate cu un risc crescut de diabet de tip 2. Kellogg's a plătit, de altfel, în Statele Unite, o amendă de 4 milioane de dolari pentru publicitate înșelătoare legată de pretinsele beneficii imunitare ale cerealelor Frosted Mini Wheats. Un precedent care arată tiparul de comportament al companiei. Și dacă Kellogg's te dezamăgește, nu ești pregătit pentru ce urmează. 3. Honey Monster Puffs, Sugar Puffs. Honey Monster Puffs, vândute sub diferite denumiri în hipermarketurile Auchan și Cora din România, sunt o bombă de zahăr deghizată în cereale pentru copii.
Un bol standard de 30 de grame conține aproximativ 11 grame de zahăr, aproape 3 lingurițe. Organizația britanică Action on Sugar a clasificat repetat aceste cereale printre cele mai nesănătoase produse din categoria micului dejun pentru copii disponibile pe piața europeană. Ceea ce e cu adevărat alarmant e că ambalajul folosește mascota Honey Monster, un monstru galben, zâmbitor, pentru a atrage copiii, o practică de marketing pe care Parlamentul European o analizează activ în cadrul discuțiilor privind restricționarea publicității alimentelor nesănătoase adresate minorilor. Consumul regulat al acestor cereale la copii a fost asociat, conform unui raport al Institutului Național de Sănătate Publică din România, cu un risc crescut de obezitate infantilă și carii dentare. Un părinte din București povestea pe un grup de Facebook dedicat alimentației sănătoase. Copilul meu cerea în fiecare dimineață Honey Monster. Când am schimbat, i-au dispărut durerile de burtă de care se plângea constant. Urmează o marcă pe care probabil o consideri naturală. Și tocmai asta e problema. 4. Müsli Vitalia, marca proprie Kaufland. Müsli Vitalia este una dintre cele mai vândute mărci proprii de cereale din Kaufland, România, și pare, la prima vedere, alegerea responsabilă. Boabe de cereale, fructe uscate, nuci. Dar o analiză mai atentă a etichetei arată că zahărul apare de multiple ori sub denumiri diferite: glucoză, fructoză, sirop de glucoză-fructoză. O tactică clasică de fragmentare a zaharurilor în lista ingredientelor pentru a-l face să pară mai puțin dominant decât este în realitate. Testele realizate de Ökotest, publicația germană de referință în evaluarea produselor alimentare, au arătat că muesliurile din categoria buget, inclusiv mărci proprii de retail similare celor disponibile în România, conțin frecvent urme de pesticide, în special glifosat, un erbicid clasificat de Agenția Internațională pentru Cercetare în Cancer, drept posibil cancerigen pentru om. Mai mult, fructele uscate din compoziție sunt adesea conservate cu dioxid de sulf, E220, un aditiv care poate provoca reacții alergice severe la persoanele sensibile. Asociația Română pentru Protecția Consumatorilor a primit în ultimii ani multiple sesizări legate de produse muesli de marcă proprie, cu etichetare neclară sau înșelătoare. La un preț de aproximativ 12 până la 15 lei pentru 500 de grame, Vitalia pare un chilipir, dar prețul real poate fi plătit de sănătatea ta. Și dacă marca proprie a Kaufland te surprinde neplăcut, nu ești pregătit pentru ce urmează cu o marcă care se laudă cu tradiție. 5. Dr. Oetker Müsli. Dr. Oetker e un brand cu tradiție prezent în toate marile lanțuri de supermarketuri din România, Mega Image, Lidl, Carrefour. Asocierea cu numele doctor creează o percepție de autoritate medicală și încredere. Realitatea e mai puțin flatantă. Muesliurile Doctor Oetker, disponibile pe piața românească, au fost analizate de mai multe organizații de protecție a consumatorilor europeni și au primit critici pentru conținutul ridicat de grăsimi saturate provenite din nucă de cocos prelucrată industrial și pentru cantitatea semnificativă de zahăr adăugat, care în unele variante depășește 20 de grame la 100 de grame de produs. Un raport publicat de ANPC, Autoritatea Națională pentru Protecția Consumatorilor, în urma unui control din 2022 în hipermarketurile românești, a identificat mai mulți producători de cereale și muesli, inclusiv mărci internaționale bine cunoscute pentru declarații nutriționale exagerate sau incomplete. Doctor
Oetker se înscrie în tiparul producătorilor care exploatează percepția de produs natural, fără a fi complet transparenți cu privire la procesarea industrială a ingredientelor. Nutriționistul român Mihaela Bilici a declarat în repetate rânduri că muesliul comercial e, în multe cazuri, un desert cu pretenții de mic dejun sănătos. La prețuri care ajung și la 25 până la 30 de lei pe pachet, românii plătesc scump pentru o iluzie de sănătate. Dar dacă vrei să vorbim despre marketing înșelător dus la rang de artă, urmează un brand care te va lăsa cu gura căscată. 6. Nestlé Cheerios. Cheerios sunt cerealele rotunde, drăguțe, colorate, pe care le regăsești mai ales în Carrefour și Auchan, adesea la raft, lângă alte cereale pentru copii. Imaginea e prietenoasă. Ambalajul vorbește de cereale integrale și fier. Dar ce nu vede ochiul, atrage inima, sau mai bine zis, atrage zahărul. Cheerios cu miere și nuci, sau variantele cu fructe, conțin până la 24 de grame de zahăr la 100 de grame, o cantitate apropiată de cea a unui baton de ciocolată. Chiar și varianta originală, Cheerios, conține zahăr adăugat și sare în cantități care ridică semne de întrebare. În 2021, Environmental Working Group, EWG, din Statele Unite, a publicat un raport bombă care a identificat glifosat în cerealele Cheerios la niveluri de 497 de părți pe bilion, micrograme per kilogramul de produs, de aproape 5 ori mai mult decât limita pe care EWG o consideră sigură pentru copii. Deși Nestlé a contestat aceste rezultate, produsele sunt distribuite din aceleași rețele de producție și pentru piața europeană. Comisia Europeană a demarat o anchetă separată privind prezența reziduurilor de pesticide în cerealele pentru copii comercializate pe teritoriul UE. Urmează o marcă pe care o găsești în coșul de cumpărături al aproape oricărui român și care ar trebui să te facă să te gândești de 2 ori. 7. Nestlé Nesquik Cereals. Da, Nestlé apare din nou pe această listă și nu e o coincidență. Nesquik Cereals, cerealele cu